7 billion people on our planet and growing, the Earth's resources are under immense strain. We're living in a world where increasingly temperatures are rising, water is scarce, energy expensive, food supply is uncertain, and the gap between rich and poor increasing. We cannot close our eyes to the challenges that the world faces. Business must make an explicit, positive contribution to addressing them. I'm convinced that we can create a more equitable and sustainable world for all of us by doing so. Pentru mine, condiția fundamentală a sustenabilității României revine la schimbarea paradigmei sistemului public al educației, adică la aducerea școlii din secolul 20, unde este ea acum, în secolul 21, unde România e acum. România sustenabilă înseamnă România pe bune, iar România pe bune începe cu școala pe bune. Termen 1 decembrie 2018. Organizația umanitară Concordia este prezentă în România de 23 de ani și are ca misiune recuperarea și reintegrarea copiilor și tinerilor proveniți din medii defavorizate. Plecăm de la ideea că educația joacă un rol foarte important în cadrul organizației noastre și urmărim pas cu pas evoluția fiecărui copil și tânăr în parte. Astfel, încă de mici, copiii sunt prinși într-un program de consiliere vocațională. Încă o dată ne dorim ca tinerii noștri să fie independenți, iar ca și rată de succes considerăm că suntem în momentul de față la 60%. Sustenabilitatea la nivel de mod de gândire, la nivel de mod de acționa, la nivel de mod de a programa și de a pune în discuție până la urmă principalele elemente, componente ale societății, vizează practic o anumită filozofie de societate. Având în vedere rolul pe care Institutul Aspel îl are ca o placă turnantă, ca o platformă, în engleză convening platform, pentru idei, persoane și comunități, sustenabilitatea revine sistematic ca una dintre cele mai importante probleme pe care Institutul le adresează. Un pieton se poate, dacă are mediul potrivit, se poate bucura altfel de un oraș. Are timp să-l observe, are timp să observe clădirile, are timp să observe poate un panou explicativ cu ce a fost, ce s-a întâmplat într-o clădire de patrimoniu. De aici a pornit Street Delivery și de atunci tot facem Street Delivery. Acum, la noua ediție, am ajuns să închidem strada timp de 3 zile. În ediția cu numărul 9 să avem și piața George Enescu. Încercăm să ne extindem pe cât posibil, încercăm ca în fiecare an să lăsăm ceva în urma noastră. Am reușit să închidem niște metri pătrați în apropiere de Biserica Anglicană. Ne place să credem că la Street Delivery s-a format acea societate civilă care acum iese în stradă de câte ori este nevoie sau de câte ori avem ceva de spus și cred că schimbarea a început de aici. Românii, în general, gândesc totul pe termen scurt și chiar și atunci când doresc să ajute pe cineva, aleg varianta cea mai rapidă de liniștire a conștiinței. Noi am creat platforma online potshieu.ro pentru a oferi celor cu idei care vor să sprijine și să găsească soluții pentru societate o metodă de a le testa și valida. Este vorba de crowdfunding pentru antreprenoriat social. De 9 ani creez și dezvolt organizații de impact în România, fie că sunt afaceri sociale în comunitățile de romi din țară, fie că sunt organizații care îi ajută pe tineri să aibă mai multă încredere în cine sunt și în oamenii care pot să devină. Ce am învățat în tot timpul ăsta despre un viitor sustenabil și regulile de aur din spatele lui poate fi rezumat în 2 lucruri. Unul dintre ele este că eroul din cărți, din manualele de școală, din manualele de societate civilă nu mai e de mult tipologia de harapal sau făt frumos, ci personajul colectiv. Comunitățile care mișcă lucrurile mai departe, în care de cele mai multe ori cei mai mulți dintre oameni rămân invizibili. Și a doua e că nu e suficient să ne uităm la sustenabilitate ca fiind micșorarea amprentei negative pe care o avem, ca fiind consum responsabil sau a proteja ce încă a scăpat nevătămat. E mult dincolo de asta, e de a găsi modele noi de funcționare, modele noi de business, soluții mult mai potrivite pentru a crea impact în comunități, pentru a ajuta oamenii vulnerabili, așa cum le zicem eronat de cele mai multe ori, să își găsească încrederea și să
meargă înainte și de a face asta împreună, indiferent de sector, că vorbim de business, sectorul public, societate civilă sau indivizi.